Două tone de alimente și un clopotă de 140 de kg au fost oferite joi 11 mai 2023 Episcopiei de Bălți, ce aparține de Mitropolia Basarabiei a Patriarhiei Române. Acțiunea filantropică s-a desfășurat la inițiativa și prin dragostea arhimandritului Nicodim Gheorghiță, starețul mănăstirii Hadâmbu din județul Iași. Produsele neperisabile vor fi distribuite către familiile nevoiașe de pe cuprinsul Episcopiei de Bălți, iar clopotul dăruit va răsuna lângă noul paraclis episcopal din Bălți. Preasfințitul Părinte Antonie, episcop de Bălți, a exprimat recunoștința față de gestul părintelui stareț, care sprijină mereu așezările monahale și parohiile de pe cuprinsul fostei eparhii a Hotinului. Pentru Episcopia de Bălți astăzi este o mare bucurie, pentru că a venit în vizită părintele Nicodim, părintele arhimandrit, starețul mănăstirii Hadâmbu, care și de această dată a adus un mare dar pentru credincioșii din Episcopia de Bălți. Este vorba de peste 2000 de kilograme de produse alimentare, care vor fi împărțite familiilor nevoiașe. Prin aceste vizite, părintele aduce multă bucurie și multă binecuvântare în sute de familii care întâmpină anumite greutăți de ordin financiar. Părintele este alături de Episcopia de Bălți în ultimii ani și nu este prima dată când părintele vine cu un lot bogat de alimente. Bucuria astăzi a fost sporită și de faptul că ne-a adus în dar un clopot care este de peste 100 de kilograme, în jur de 140 de kilograme, care va fi instalat la paraclisul Episcopiei de Bălți. Noi, clerici și credincioși, suntem recunoscători părintelui stareț, părintelui Nicodim. Îi mulțumim pentru toate darurile care le-a făcut și doar ne rugăm ca Bunul Dumnezeu să-L întărească, să-I dea putere, să-I dea sănătate, să înmulțească faptele bune în spațiul basarabian. Trebuie să mai menționez că atitudinea părintelui stareț, părintele Nicodim, față de Basarabia este atitudinea unui adevărat român. Părintele nu este indiferent de frații săi de aici din Basarabia, înțelegând greutățile și încercând să fie aproape prin ajutoarele generoase pe care le oferă Sfinția sa. Îi mulțumim și îl așteptăm și în alte rânduri sau cu alte ocazii să vină în spațiul Episcopiei de Bălți. Mulțumim, Părinte Nicodim, și Bunul Dumnezeu să vă răsplătească pentru tot binele și tot ajutorul care îl oferiți românilor basarabeni. La rândul său, arhimandritul Nicodim Gheorghiță a mărturisit că darurile oferite sunt un mod de a-și arăta dragostea față de românii de peste Prut, greu încercați în primul rând din cauza înstrăinării de patria mamă. Ajutorul Bunului Dumnezeu a revenit din nou în Episcopia de Bălți cu câteva ajutoare, de altfel din mâna lui Dumnezeu și a unor credincioși și a fiilor duhovnicești, din puținul primit în Sfânta noastră mănăstire. Am venit să vin cu niște ajutoare, unde de altfel preasfințitul Părinte Episcop Antonie ține foarte mult la cei sărmani, ajută foarte mult și tot timpul când sunt chemat, o să sprijin atât pe preasfințitul cât și pe cei nevoiași din eparhia preasfințitului și de câteva ori de mila lui Dumnezeu am ajuns cu ajutoare în alimente. Data aceasta este o bucurie deosebită pentru mine că am reușit să aduc un clopot. De altfel, preasfințitul nici nu are unde să slujească. Bunul Dumnezeu, sper cu toată credința să-i ajute, să reușească, să înceapă noua catedrală, un paraclis. Și atunci m-am venit pentru început să aibă acest clopot de 146 de kilograme. Și mulțumesc Maicii Domnului pe această cale și celor care m-au sprijinit de am putut să donez acest clopot și peste 2 tone de alimente, aducând slavă la Odrul lui Dumnezeu să fie
bine primite pentru cei nevoiași care au nevoie foarte mult de ajutorul nostru în România. De mai bine de 3 ani, Mănăstirea Hadâmbu sprijină activitatea social-filantropică a Episcopiei de Bălți. Pe lângă alimente și dulciul, preoții eparhiei au primit de la Părintele Stareț Nicodim câte un molitfelnic și un liturghier. De asemenea, vara trecută, Mănăstirea Hadâmbu a cumpărat o casă în Valea Ursului, Pruteni Fălești, unei familii sărace care nu a avut niciodată un acoperiș deasupra capului.